Femeia tocmai fusese la not în mare, dar când a ieșit pe țărm, a descoperit că soțul ei își dăduse jos pantalonii, își desfăcuse cureaua și o legase într-un cerc. Urcând în palmier ca o maimuță, femeia curioasă se întrebă ce făcea soțul ei, apoi îl urmă pe poteca muntelui ca să ajungă la el. Totuși, când a ajuns, l-a auzit pe soțul ei vorbind la telefon cu o altă femeie. Femeia furioasă îi auzi convorbirea din copac. El a încremenit când a auzit vocea soției și a ascuns grăbit telefonul și s-a întors spre ea. Când a văzut-o zâmbind larg, a crezut că secretul său nu fusese descoperit și a căutat o scuză, pretinzând că culegea nuși de cocos. Dar auzind acest răspuns evaziv, femeia, departe de a fi furioasă, a dat din cap ca și cum ar fi avut alte intenții. În acea seară au aprins un foc de tabără, iar soțul a adormit sprijinindu-se de soția sa. Atmosfera era foarte relaxată, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat peste zi, dar lucrurile nu sunt niciodată atât de simple. Femeia, observând telefonul blocat al soțului ei, s-a uitat și la barca cu motor aflată nu departe. Apoi a luat o decizie consecutivă. În dimineața următoare, soțul s-a trezit din cauza valurilor. Înainte să înțeleagă ce se întâmplă, soția sa a venit liniștit să-i aducă o veste proastă. Barca fusese luată de valuri în timpul nopții, iar telefonul nu supraviețuise nici el. Soțul, auzind cuvintele soției, a avut o ușoară îndoială, dar a ales să nu-și dezvăluie secretul. S-a așezat pe plajă, prefăcându-se că privește peisajul. Femeia, văzând că soțul era puțin supărat, i-a spus că merge să-i culeagă niște fructe, dar când a intrat în pădure, s-a îndreptat spre o peșteră stâncoasă. În realitate, iahtul și telefonul nu fuseseră pierdute. Totul făcea parte din planul femei. Ea voia să-l țină pe soțul ei blocat pe această insulă pustie, împiedicându-l astfel să mai plece vreodată. Totuși, ceea ce nu știa era că soțul ei, la câțiva pași distanță, observa totul în tăcere. Când a venit seara, s-au relaxat amândoi pe plajă, bând vin roșu. Atunci soțul a observat că cheia bărcii atârna la gâtul soției sale. Deși i-a descoperit secretul, nu a lăsat nimic să se vadă și a privit în altă parte, luând o decizie dificilă. În dimineața următoare, în timp ce femeia dormea profund, soțul s-a trezit, a hotărât, a trezit-o. Femeia, simțind că ceva era suspect, i-a explicat că merge la baie,